Un pistol cu un încărcător gol și un cartuș percutat a fost găsit în mașina unui tânăr de 21 de ani din Motru. Arma a fost găsită în mașina tânărului, care era parcată pe o stradă din municipiul Motru. În urma verificărilor efectuate, s-a stabilit că arma este de tip neletal, supusă autorizării. În cauză s-a întocmit dosar penal sub aspectul săvârșirii infracțiunii de nerespectare a regimului armelor și munițiilor. Arma și muniția descrisă au fost ridicate în vederea continuării cercetărilor.